Nu să vă rupeți față. Ia zic că și gata. Da sam došao da mi došao krenicu. Aha. Da? Sigur, sto loro. Sappiamo se chi beve le pasta. Chi beve le pasta no. Haide, nu trebuie să Să seadă, te digă. Nimic e hodov. Ce vede, nu? Am nu știu cum se joacă. Hai! Mihaela Martin. Eu am pierdut, el a câștigat. Marian atunci. Mihaela Marian cu Chicheș P. Cine a câștigat? Martin. Nu, Marian. Marian, da. Da. Mihaela Marian cu Chicheș Petru. Tincul cu Borca, la masa 5. Tincul Petru, Borca Nicolae la masa 5. Tincul cu Albu. Ghera Milovan, desui. A doua lui Ghela, ia să mă Idiri. Idiri că e notă, ne idova. Da? Da? Juniorii, clasele 5-8. Masa 1. Pecola. Da? Coe Beul Gheorghe. Aici. Ai un momții mari cu cooperativ. Beul Gheorghe. Beul Gheorghe Alb, Moldovan Nicola. Constantin. Constantin Darius. Cu Beul B. Bogdan. Videm-o. Constantin Darius Alb, Beul B negru. Hai da. Bogdan cu Petrica. Nevășiră să tenis. Beul... N-are rost, că vă trebuie să vă ridicați. Nu știți unde să faceți. Bogdan Ivan Malić Ljuba. Bogdan Ivan Koje. Moždivo Brčke. 2 minute imaš pravo. Malić Ljuba, da. Moldovan zdrav, podegaj. Limba și literatura română în mod deosebit. Ceea ce e frumos pentru dascăl este menținerea amintirii, o amintire care într-adevăr îl face să devină de-a dreptul foarte evavios, dacă pot spune așa, când își amintește de profesorul Petrașca. Ca profesor de limbă și literatură, ca îndrumător la șah și fel. Și noi, datorită profesorului Petrașca, am ajuns la locul de cinste în acest domeniu. Și fiindcă am ajuns acolo, vreau să vă anunț că printre noi se află și precis am fost prezentați domnul inginer Cornel Bușu, președintele Asociației Județene de Șah.
Vreau să adaug și colaboratorul nostru tehnic cu merite deosebite în tot ceea ce facem aici, investiții și așa mai departe. Și în sfârșit, domnul Bolin Tiș Mihai, secretarul acestei asociații. Și arbitru de ieri. În rest nu mă mai prezint, pe mine dacă nu mă cunoașteți, întrebați. Așa. Ei, dragi oaspeți și dragi copii, eu în primul rând vreau să vă felicit pe voi pentru ceea ce ați obținut ieri prin acest exercițiu deosebit al minții. Orice șahist, în primul rând, exersează mintea. Și acum, mai adineaură, ziceam domnul inginer, oamenii care exersează mintea întotdeauna gândesc profund. Și deseori gândesc bine și pozitiv. Dar sunt și invers. Oamenii care își exercită mintea ca să gândească negativ și destructiv. Iar voi sunt convins că gândiți pentru progres și pentru acest lucru eu vă felicit. Vă felicit din inimă și iată că este o primă acțiune de acest fel la nivelul Uniunii Croaților, unde am solicitat, nu domnul Matea, toți copiii din zonă. Toți s-au prezentat, este al treilea sport și am făcut două sporturi fizice și unul al minții. Deci fotbalul, tenisul de masă, domn profesor, tot ceea ce vă pasionează și iată că al treilea este șahul. Și vom putea avea posibilitatea toate aceste sporturi să le practicați și iarna. Și va fi frumos și pentru mine și pentru tineretul care nu face mișcare, tineretul care nu concurează, devine un tineret pasiv și chiar neproductiv. Orice tânăr care din frage de copilărie și tineret se ocupă să concureze, să se înfrunte cu alții, să-și măsoare posibilitățile confruntându-se cu alții, dar în mod pașnic și constructiv. Chiar cum a făcut un profesor, a ajuns la nivel național. Și acolo am obținut premii remarcabile. Într-adevăr, de mult timp, la școală, din păcate, nu se ocupă nimeni. Nu numai cu șah. Am nimic. Dar să nu uităm că totuși echipa de handbal din Carașova s-a afirmat. Fiindcă a venit un profesor mai animos. În rest. Este și prezent. Da. Sunteți aici.